Și în dimineața aceasta vorbim despre cultură, pentru că spectacolele de-abia acum, cred eu, că au început să dea năvală. Spectacolele de teatru, desigur, mă refer, dar nu numai. Iată că putem să vizionăm și un spectacol de mișcare în seara aceasta. Nu uitați, la Casa de Cultură a Sindicatelor. Acum vorbesc cu actrița Anca Pitaru despre One Woman Show-ul pe care ni-l prezintă tot în seara aceasta, dar la sala Cavaz și de la ora 20. Este vorba despre un spectacol foarte interesant despre care vom afla detalii chiar acum. Bună dimineața, Anca, bine ai venit! Bună dimineața! Mulțumesc pentru că m-ai invitat! Cu mare drag, chiar dacă este foarte de dimineață. Da, textul și eu îl spun tot timpul când mă trezesc la ora asta, pentru că sunt una dintre acele persoane care chiar nu funcționează la ora asta. Cred că actorii au problema asta în general, adică eu știu că o aveam în perioada aceea, dar mă gândesc că dacă te pune cineva să joci acum One Woman Show-ul tău aici, ai putea? Da, l-aș putea, dar l-aș putea face, l-aș putea spune, însă cu întreruperi. Desigur. De gând. Vreau să-mi spui mai multe despre acest spectacol Sabotaj din Iubire, de cât timp l-ai pregătit și mai ales cu cine l-ai lucrat. Este un spectacol pe care l-am ales pentru studiu de master, pentru că asta ni s-a cerut la școală, da. Cum bine știi. Da. Este un roman pe care l-am primit cadou de la o prietenă, pe care l-am citit pe nerăsuflate, mi-a plăcut foarte mult. Însă am renunțat un an, l-am pus la sertar, la praf, da. Și am revenit după un an. L-am făcut am făcut scenariul în jumătate de oră. Mi-au venit toate gândurile și toate ideile în jumătate de oră. L-am început cu un coleg de la regie teatru din București și ulterior am primit multe sfaturi și multe păreri de la niște oameni importanți de teatru, la care eu țin foarte mult. Este vorba despre doamna Sanda Manu, despre domnul Râlea, care mi-a aruncat așa niște sfaturi din niște zbor. Praf de stele, exact. Cu alte cuvinte. Vedem acum și imagini din spectacol. Înțeleg că ai lucrat cu oamenii atât de importanți și cred că asta te-a motivat mai mult și ți-a dat mai multă energie. Spune-mi, de cât timp joci acest spectacol? Acest spectacol îl joc de aproximativ un an și jumătate. L-am jucat și prin București, prin câteva cafenele. Dar aici îl joc tot timpul cu mare plăcere și mare drag. Este un spectacol de studenție, construit așa pas cu pas, cu renunțările de care probabil știi și tu atunci când începi un proiect și îți vine să lași tot. Dar trebuie să le spunem tuturor că e foarte greu să lucrezi singur, mai ales când tu ai spus că ți-ai făcut singură scenariul. Și trebuie să vă spun pe lângă lucrul acesta că actrița Anca Pitaru, pe lângă faptul că joacă la Sibiu, ați auzit, merge și la București, este un fel de navetistă care are spectacole și la Sibiu și la București. Spunem, care public îți place mai mult, cel din Sibiu sau din București? Cel din Sibiu. Acum, cred că dacă te-ar fi întrebat cineva din București, ai fi zis din București, nu? Nu. Asta e adevărul. Da. Aici mă simt foarte bine și la un moment dat chiar am un gând să mă mut aici cu totul, dar să vedem unde te duce și mă duce viața. Bun, vreau să vorbim acum despre partea aceasta profesională. În ce spectacole te mai pot vedea sibienii la Teatrul Național Radu Stancă? Mai sunt într-un spectacol de dans, de mișcare, se numește Mozart Steps, făcut de domnul Gigi Căciuleanu, care a avut premiera în septembrie, s-a jucat chiar săptămâna trecută. Mai este Faust, al lui Silviu Purcărete. Care se reia când? Da, se reia chiar în weekendul acesta, 15-16. Oh, înseamnă că deja cred că publicul este pregătit pentru Hala Balanța, acolo unde se joacă de fiecare dată. Da, sper. Chiar am văzut câțiva tineri în fața afișului postat la teatru, deja hotărât să-și ia bilet. Extraordinar. Sperăm să, ca diseară, să ai public cât mai numeros. Vă spun că este un spectacol la care chiar ar trebui să mergeți, de la ora 20, la sala Cavas, și aceasta este sala de la Universitatea Lucian Blaga, de la Facultatea de Litere. Spunem, dacă trebuie să venim așa pregătiți la spectacolul Sabotaj din Iubire, nu știu, cu gânduri că am fi emoționați așa, negativ sau pozitiv, ne curg lacrimi de fericire sau de bucurie? Tocmai asta e ideea. Este un spectacol
privit prin ochii unui copil. De aceea cred că ar trebui să lăsăm orice prejudecată. Acest spectacol este, după părerea mea, un semnal de alarmă pentru oamenii mari, pentru adulți, care ar trebui să lase prejudecățile, fricile și orice idee preconcepută despre dragoste, despre orice. Să vină deschiși la acest spectacol. Te-ai confruntat cu astfel de... Ai avut astfel de probleme? Nu eu personal. Eu tot timpul încerc să-mi aduc aminte de această fărâmă de copilărie pe care cu toții o pierdem, dar trebuie să o regăsim. Și văd în jurul meu oameni prea maturi, indiferent de vârstă, și la 50 de ani poți fi prea matur sau prea copil, care au idei preconcepute și prejudecăți vis-a-vis de dragoste, care se ascund, care îți țin dragostea ferită, nu aș vrea să audă X sau să audă Y că sunt cu nu știu cine. Iar un copil nu are lucrul ăsta. Un copil este deschis, este liber și nu are frică. Despre asta vorbesc eu în spectacolul ăsta. Înseamnă că este un spectacol foarte, foarte sensibil. Și cred că asta avem nevoie. Spuneai că suntem prea maturi uneori. De ce crezi că am ajuns la maturitatea asta cu toții, indiferent de vârstă? Din cauza banilor, din cauza problemelor sociale, din cauza presiunii care există în fiecare zi. Și cred că ăsta e motivul pentru care noi uităm să fim copii și uităm să avem libertatea. Îngrindire, cred, exact. Mai degrabă, nu? Exact, exact. Înseamnă că este un spectacol la care trebuie să ne ducem, acum completez liniile punctate, la care trebuie să ne ducem cu sufletul de copil, nu? Să fim deschiși și să devenim copii. Da. Mulțumesc foarte mult pentru că ai venit în dimineața aceasta și pentru că mi-ai dat toate detaliile despre spectacol, dar vreau să te mai întreb ceva. Ai auzit că Van Damme este în perioada aceasta la Bâlealac și că filmează o reclamă. Spune-mi ce părere ai despre Van Damme, pentru că spectacolul, da, este foarte serios. Glumă? Nu este o glumă, este la Bâlealac. Habar nu aveam. O să-l invit la spectacol dacă îmi dați numărul lui de telefon. Nici noi nu avem acces la el, dar... Da. Mă bucur pentru el. Sper să petreacă o după-amiază plăcută la Bâlealac, să filmeze în liniște. Nu știu ce să spun despre asta, nu sunt fan. Nu-i nimic, îți arăt imediat după emisiune, o să-ți arăt și filmulețul în care chiar le-a mulțumit românilor, a zis că se simte foarte bine, deci iată, un actor de Hollywood este la noi. Mulțumesc foarte mult încă o dată. Mulțumesc, Alexandra. Mulțumesc. Cu mare drag.